Salutare! Suntem la Palatul de Cultură Nicolae Bodgros din Cahul. Aici are loc deschiderea Festivalului Internațional de Muzică Clasică Crescendo ediția 9. Să mergem! Pentru noi acest festival, spuneam, este foarte important pentru că devine într-adevăr o carte de vizită a vieții culturale a municipalității, a capitalei de sud. Mă bucur că din an în an sau din ediție în ediție, într-adevăr avem și o reprezentativitate mai mare la număr de soliști, chiar din diferite țări, invitați speciali care acceptă să fie parte a festivalului nostru. Pentru mine personal, experiența acestui festival, am descoperit cât de important este pentru Republica Moldova în general promovarea unor evenimente de calitate care nu ne punem neapărat ca scop numărul de participanți, dar pentru un public select care iubește această muzică, este o muzică cu foarte multe piese în repertoriu din muzica clasică universală. Și facem cunoștință în acest fel cu aceste piese, cu aceste cântece, partenerii care sunt alături de noi cu susținere, inclusiv financiară, alături de Primăria Municipiului Cahul, mă refer la Ambasada Germaniei la Chișinău și Biroul de Cooperare al Veției, care sunt parteneri și care au decis să susțină anumite concerte din cadrul festivalului. Invit pe toți să vină la festival, să participe și să vină în Piața Independenței până pe 5 septembrie, când va fi concertul de încheiere a festivalului pe Piața Independenței, la aceste concerte extraordinare. Festivalul muzică clasică este un festival care atrage foarte multă lume. Anul acesta avem câțiva soliști din Suedia, din Orchestra Simfonică de Malmö, vine, deci Dino Șerfețe, care este șef de partidă, deci un foarte important orchestra acolo, și el a venit anul acesta să participe, și un coleg de-a lui din Franța, Johann Sostrot, un viorist la vioară cântă. Vine și Alexandru Palei, un pianist american, care el cum e, s-a născut în Republica Moldova, dar locuiește în state și un pianist foarte unit. Sperăm să ajungă și să avem cu el un concert. Mâine, 3 septembrie, vă invităm la un concert deosebit, va fi Orchestra Filarmonice Naționale, va fi invitat Eugen Doga, compozitorul. Vom avea un concert deosebit cu muzică latină, va fi interpretată în componența orchestrei simfonice, ceva deosebit. Și prima dată, pentru prima dată la Cahul, deci sperăm să fie un concert frumos, pentru aer liber. Sperăm și timpul să fie frumos și vă invităm mâine să veniți cu prietenii, cu familie. Sâmbătă vom avea orchestra de tineret europeană, este o orchestră din tineri muzicieni și acest concert este susținut de Ambasada Germaniei. Duminică va fi ultimul concert, data de 5, și va veni Alexandru Palei, un mare pianist, care este unul dintre 10 cei mai vestiți pianiști din lume, și vom face pentru prima dată la Cahul, nu s-a mai făcut niciodată asta premieră, muzica lui Chopin, deci concertul numărul 1 pentru orchestră și pian. Să aducem special pentru asta un pian de la Chișinău, de la Filarmonică, cu coadă, un pian cu coadă, și o să auziți Chopin pentru prima dată la Cahul. O să fie foarte frumos. Vă invităm să ascultați Chopin duminică.